Am trecut o potitură și-am mai legat în vremi un nod. Am mai închis înapoi o poartă și-am mai trecut peste un pod. Iar timpul, scotocind de saga o nouă haină, iarăși scoate. Un an s-a dus și vine altul. Și toate zveci și noi sunt toate. S-a întors clepsidra vremii iarăși, stăm la un prag de vremuri noi. Dar cine știe în calendare dacă vor mai fi și alte foi? În sacul vremii pegolite, câte surprize ne așteaptă? Și nu cumva pe scara vremii aceasta e ultima treaptă? Când anul vechi a dat salutul, avea o teamă la apel, căci anul nou stătea în față, dar nu vedea ce-i după el. S-a dat sonor la schimbul gărzii, dar mai solemn ca altădată, de parcă anii pe la vamă n-o să mai treacă niciodată. Ne vin răvașe din scriptură, când vremurile de apoi vor fi războaie, boli și ură și anticristul printre noi. Când mulți, iubirea și credința se vor răci în sloi de gheață, iar strâmtorarea și desfrâul vor umple legile din viață. Dar iar ne mai sosesc răvașe, că Dumnezeu ia tot stăpân, când mâna lui stă universul și toate doar prin el rămân. Într-o clipită hotărâtă, el va stega timpului, gata, și timpul va preda ștafeta ca să înceapă judecata. Ești pregătit de întâlnirea cu marele judecător? El vrea să-ți dea prin har iertarea, să-ți fie azi mântuitor. Al veșnicilor părinte ce au înnoit un an pe cale, vrea și pe noi să ne înnoiască pentru ospățul nunții sale. Amin.